Bună ziua iubitorilor sportului, în speța culturistic și fitnessului. Aveam invitat cel mai bun prieten în culturism și fitness, Mititelu Ion, o figură cunoscută a culturismului românesc și face parte din generația de aur a culturismului. Ioane, spune tu câteva cuvinte despre culturismul timișorean și românesc. Mai întâi, bună ziua! Mă simt onorat că sunt invitatul dumneavoastră, în special la dumneavoastră, domnul Florin Teodorescu, care este promotorul culturismului în Timișoara, un om care a făcut foarte, foarte multe competiții, un om care de peste 35 de ani face competiții în Timișoara, și naționale și internaționale, și mai ales Memorialul Vasile Balmoș, care a avut și are în continuare, sperăm, un succes deosebit. Cum o numesc România, cum se numește locul Timișoara și alte țări? Timișoara, în momentele când se fac aceste competiții și nu numai, prin ceea ce a făcut Florin Teodorescu, se numește capitala culturismului românesc. Eu fac parte... Dar nu o spunem noi. Nu o spunem noi, bineînțeles, nu o spunem noi, o spune lumea, o spun și sportivii, o spun pentru că sunt invitați nu numai din România, sunt invitați de pretutindeni și mai ales spun asta că au fost și profesioniști din America. Ați avut doi Mister Olympia pe aceeași scenă, respectiv Jay Cutler și Ronnie Coleman. Și nu numai. Au mai fost și Dexter Jackson, înainte de tot Mister Olympia, au fost Craig și mai mulți culturiști profesioniști. Foarte mulți culturiști profesioniști. Da. Și pentru asta și eu sunt mândru că fac parte, alături de Florin Teodorescu, din pliada de culturiști care am pus bazele, practic, și umărul la construcția culturismului românesc. De ce? În Timișoara noi am scris istorie, suntem pionierii culturismului timișorean și ia cât am ajuns și ai României și ia cât am ajuns să fim și veterani. Da. Spune-mi, de ce se numește capitala culturismului mondial și nu numai românesc, și mondial? Pentru că am spus și o repet și sunt mândru să mai repet, aici a fost și a rămas până când a venit momentul urât. A fost o școală creată la Sala Olimpia, o academie, spuneam eu pe vremuri, Academia Florin Teodorescu, creată la Sala Olimpia, unde s-au format foarte mulți campioni. Eu am reprezentat clubul Florin Teodorescu timp de peste 10 ani și sunt mândru pentru asta și am adus medalii și am dus numele clubului, am dus numele orașului peste tot pe unde am fost și sunt mândru și am făcut mândru și pe Florin Teodorescu ca și patronul acestui club și orașul și pe cei care m-au cunoscut și mă cunosc. Sper în continuare să nu-i dezamăgesc. Eu ne spune în începutul culturismului în România, dacă tu când ai început, dacă se știa cuvântul culturism? O întrebare foarte, foarte bună, foarte interesantă, pentru că mă duceți cu gândul prietenul meu, Florine, acum 40 și ceva de ani, când și tu erai alături de mine, ne-am apucat și făceam culturism. Nu se știa. Nu se știa prea multe, pentru că atunci culturiștii proveneau din rândul halterofililor, deci atletică grea. Și era numai Federația de Haltere, dacă îi fac un pic de istoric. Și după aceea, participând cei mai buni dintre halterofili, care aveau și o formă musculară mai deosebită, a devenit și culturiști, Federația de Culturism. Dar asta era un cuvânt occidental, cum s-ar spune, venea
din America. Care Să înțeleg că ai avut și acum, cred că, legitimația halterii și culturism? Da, am cea mai veche legitimație ca și tine, de altfel. Da. Și sunt mândru cu am și o păstrez. Și Deci nu se scria fitness. Fitness-ul a apărut ulterior. Da, de unde era Federația Română de Haltere și Culturism. Și, De ce nu vrut să ne separe politic, că și atunci era politic, vremea de atunci? De ce nu vrut să fie Păi, separat? pentru că sportul culturism, ca de altfel și artele marțiale, se considera un sport pentru oamenii care au bani. Și normal că nu era olimpic, nu era prea mult mediatizat, era la începuturi și a trebuit foarte multă muncă din partea unor oameni care acum putem să spunem că am fost și noi printre ei, care am ținut umerii acestui sport și am demonstrat că l-am amplificat, l-am multiplicat, de ori devenit acum și la noi sport de performanță, din sport de masă. Și din asta a început să se facă și loturi naționale și să reprezinte România și așa mai departe. Dar în momentul de față nu mai este Federația Română de Haltere și Culturism, este Federația Română de Fitness și Culturism. Foarte interesant. Și eu am rămas cu statele alea vechi și cu cuvântul ăla vechi din care nu pot să mă dezic, culturism. Eu spun că eu m-am antrenat cu Arnold în sală, cu Stallone și cu Van Damme și spre să le spun tinerilor că ei nu schimbă sala. Arnold din 1966 face la aceeași sală, la Gold Gym. Și deși merge cu bicicleta și trece pe multe săli și săli mari. Da. Eu am fost acolo, are și afară să antreneze. Nu era mai mare decât sala Olimpia, nici la număr de aparate și nici ca suprafață. Și acum sunt săli de 5.000 de metri pătrați, este foarte bine că sunt și este foarte bine că oamenii fac sport pentru sănătate, că știi, tu s-o scos furca, grebla și coasa, că s-au băgat toate electronice, mașină de tuns, iarba. Mașină de tuns, omul nu mai este mecanic, este totul este automat. Da. Și acum dacă s-a înlocuit astea automate, e normal că trebuie să facă sport pentru sănătate. Și acum bucuria cea mai mare care am ca promotor, anul trecut, așa mi-a trecut, să facă secțiunea, categoria de bunice. Și au fost 6 bunice. La sugestia lui Mircea Sidician, hai să faci de bunici. Și am făcut anul ăsta de bunici și am avut 6 pentru prima dată și eu sper și sunt convins că o să fie și 16-20, atât bunice și cât bunici. Pentru că sportul merge spre sănătate și viață lungă. Chiar am văzut acum recent o doamnă la 91 de ani face sport, numai că eu când mă antrenam la o sală, nu în România, dimineața erau 60 de oameni care depășeau de la 65 la 95 de ani. Acum de-abia au apărut la noi, chiar în Italia, un sportiv, la 82 de ani a concurat, este și peste 82 de ani, și l-a premiat, mamă sa la 102 ani. Așa că nu e nicio asta. Acum am impulsionat foarte mult pe cei tineri, cum e domnul Ioan Mititelu. Eu îi numesc vechi, oameni vechi, și ca niște mobile veche cum sunt astea, de prețuit. Da. Ioane, spune-mi ce sporturi ai mai făcut și spune-mi cum te-ai dus la culturism. Știam că ai făcut și fotbal în anii de liceu și mai înainte? Da, bună întrebare. Într-adevăr, până să ajung să fac culturism, am mai făcut și atletism și puțin box și după am apucat de fotbal.
Fotbal am făcut, am ajuns până în divizia C la Progresul Timișoara și am făcut junioratul la electromotor, la Viitorul Timișoara. Și după aceea, întâmplător, așa e fotbalul, m-am accidentat și trebuia să bag piciorul în gips. Și atunci eu mi-e frică de doctori, e bine să-i cunoști, dar să n-ai parte de meseria lor. Și cineva m-a îndrumat să mă duc să mă recuperez la o sală. Singura sală din Timișoara, pe vremea aceea, acum 40 și din 1981, când am pășit într-o sală, acum 45 de ani, era Electromotor Timișoara, am plasat într-un subsol în centrul Timișoarei și acolo am început eu, cum s-ar spune, pionieratul și viitoarea mea carieră de culturist. M-am recuperat și după aceea atât de tare m-am îndrăgostit de acest sport încât am ajuns să și particip la competiții. Cât de frumos a fost când pentru prima dată, la vremea aceea, am fost pe o scenă cu foarte mulți Asta voiam să te culturiști. întreb, dacă îți mai aduci aminte de primul culturist, de primul concurs al tău. În 1981, se promova foarte mult atunci, a început să se promoveze și s-a ținut la Casa de Cultură a Studenților. Îți mai aduci aminte cu cine ai concurat la categorie 2-3? Atunci era la începuturi. Erau toți din sala Electromotor din Timișoara. Și nu mai mi-aduc aminte, dar printre alții mi-aduc aminte că a fost invitat cantor Eugen de la Arad și mai era din Opolus Alecu, da. care erau nume celebre la vremea respectivă, Da. și pentru noi era ceva deosebit. Era ceva de urmat și ne impulsiona. Deci atât de drag mi-a fost și după aia atât de ușor mi se părea când mă duceam în sală și mă antrenam și după aceea era o competiție în sală. Deci eram foarte mulți, era competiție în sală să ne antrenăm și cu atât mai mult ce drag ne era, ce plăcere ne făcea să ieșim pe scenă, să mai și câștigăm în competiții. Era extraordinar. Eu ne-am înțeles prima competiție și anul. Spune-mi ceva, câți ani ai concurat și performanța ta? Din 1981 până în 2018 inclusiv. Ce medalii și performanța ta care a fost? La Știu că nivel, ești campion. la nivel național știi și tu foarte, Dar foarte trebuie bine să- toate asta. Nu mi-aduc aminte, eu te întreb pe tine. Păi, am luat toate medaliile posibile, începând de la medalia supremă până la medalia de bronz și la foarte multe concursuri am fost în Timișoara, acestea fiind organizate de Clubul Sportiv Florin Teodorescu și el a început, dacă nu mă înșel, aveai 28 de ani când tu ai început să faci prima competiție în Timișoara și era pionieratul competițiilor făcute de tine în Timișoara. Da. Și mi-au aminte cu câtă plăcere toți prietenii tăi, că toți eram prieteni, am participat la acea competiție și în continuare. Era extraordinar. Într-adevăr, atunci am făcut prima competiție în februarie, în 28 de ani. Da. În 1990 era Cupa Libertății Da. și următor am făcut două competiții în decembrie. Am și deschis cea mai modernă și mare sală din România, pe vremea aia. Da. Și sala nu contează că e mare sau e mică, în sport nici înseamnă sufletul și ambiția. Corect. Unde te antrenezi cu Ionea? Și dacă am dreptate, ce vorbesc? Deci, am spus și o repet, până în 2018, la vârsta de 61 de ani, ultima competiție a fost la Sibiu. După aceea, iată că anul ăsta fac 8 ani de când n-am mai urcat pe scenă. Pentru că a fost problema cu
așa boală COVID, am avut probleme în familie, na, Unde, să fie dacă tată, contează, mama, unde te murit. antrenezi acum? Și acum, de foarte mult timp, mă antrenez la mine acasă. Contează sala să fie mare, mică? Așa cum ai spus și tu, așa cum o spun și mari culturiști ai lumii, nu contează sala, nu contează cât e de mare, cât e de dotată, contează ambiția cu care faci, dorința de a face ceva și eu am demonstrat, am dovedit că se poate. Mai este un sportiv care am mai spus despre el și am vorbit acum la ultima competiție, respectiv Mircea Sibicianu, care se antrenează ca și mine acasă, în balcon. Și au fost, cum am râs eu și râdeam și îmi mai primeam telefoane pe perioada COVID-ului, era singura sară din România a mea și balconul care nu era închisă. Da. Deci toată lumea mă invidia. Spune-mi, te rog, când te-ai simțit cel mai bine în culturism? Care-i momentul ăla? E un moment a fiecărui sportiv. O întrebare foarte, foarte grea. Nici nu știu de unde să încep și unde să termin. Deci, pentru mine culturismul, așa cum am spus, și cum de altfel spui și tu, a fost și rămâne un mod de viață pe care îl recomand, așa cum ai spus și tu de foarte multe ori și susțin și eu, la toată lumea. Începând de la tineret până la oamenii mai în vârstă mai ales. Eu am trăit momente, clipe foarte, foarte frumoase în cariera mea de peste 40 de ani și nici nu știu care să zic că e momentul cel mai frumos. Pentru că eu, în momentul când m-am urcat pe scenă și am fost pregătit și am fost și premiat, pentru mine a fost o sărbătoare. Care e limita foarte frumos spus, foarte o sărbătoare, într-adevăr. Când ești pe scenă, ești ca actorul și sărbătoarea, eu o numesc sărbătoarea mușchilor, sărbătoarea frumosului. Ce înseamnă frumos? Da. Că frumos, să fii frumos la corp, de când lumea și pământul este asta. Da. Spune-mi, care e limita de vârstă, crezi tu, în culturist? Având tu 69 de ani și eu cred că anul ăsta vei concura. Normal că am făcut secțiunea de bunici. Două, poți să concurezi la 3. Și la seniori, și la vârstă între 60 și 70 și la bunici. La câte categorii vrei să concurezi? Mulțumesc frumos. După părerea mea, acest sport, care, așa cum am spus, e sportul mușchilor, nu are vârstă. Asta pot să o dovedesc și eu, personal, fizic, care încă mă antrenez, am spus. Și concurezi. Da, și nu mă las. Da. Și e o plăcere, e o sărbătoare, un mod de viață pentru mine, sărbătoare când mă urc pe scenă și sunt văzut de oameni, apreciat și lumea te ține minte prin ceea ce ai făcut, prin ceea ce faci și prin felul tău de a te prezenta în viață. Așa cum ai spus tu, Florine, și apreciez nu numai eu faptul că prin asta demonstrez ceea ce eu mai înainte am spus, că sportul nu are vârstă, ai făcut categoria de bunicuțe, de bunici, pe lângă Masters, care și asta e o categorie care multă lume nu știe, că la Masters îi găsești pe cei trecuți de 40 de ani. Aici am înființat. Și aici ai înființat ceva, ai forțat cumva ca să demonstrezi ceea ce noi amândoi susținem. La simț nu de exact, la simț îi simț. Simțul îi simț că sportul nu are vârstă. Și eu, Ion Mititeu, ca de altfel și Florin Teodorescu, sunt sigur că același lucru și suntem pe aceeași lungime de undă, vrem să promovăm în continuare, să chemăm, începând de la cei tineri până la cei mai în vârstă, să vină la sală,
să facă mișcare, pentru că asta este sănătatea. Am organizat categoria de masă. Și acum vedem cu ce ne va mai surprinde Da. domnul Florin Teodorescu. Pentru prima dată anul ăsta. în România, înainte sportivii la care ajungea la 32 de ani, 30 era, indiferent de sport, era Da. bătrân, rău de tot. Da. Și au ajuns 3 sportivi, 2 frații de gemena, Mihai Deghelean și Gabi Deghelean, Da. și cantor, și nu știam ce să fac, au o vârstă, nu putea să concureze cu cei de 21 de ani. Da. Și atunci am înființat categoria 40, Da. am înființat după aia categoria 50, Da. după aia 60, după aia 70 și După la aia plus, bunici și bunicuțe. și la plus 80 când Da. se concureze cineva. Da. Neanelu Moroiu a murit la 79 de ani, trebuia să facă 80 concura. Și acum, și să las glumele deoparte, că nu glumesc, mi-aș dori să organizez numai de bunici și bunice, să prind, sunt convins că o să fac așa asta, străbunice și străbunici. Foarte frumos. Pentru că am văzut în lume străbunici și nu le-am dat ideea că să fie și de la România ceva, și aici e concurență la promovare. Da. Și le-am explicat la campionatele mondiale, în Spania, la mare campion mondial, un sportiv de-al meu, Ahmed Walid, și nu-i venea să creadă că am făcut categoria de bunici, că el e bunic. Și zic, lasă că nu mai arată așa, acum am categoria de bunici, pentru că de prețuit sunt bunicii și cei care se învețe pe cei tineri și să le dea, nu numai asta, să le dea un exemplu. Și o să promovez anul ăsta competițiile, o să organizez 2-3 competiții și o să mă axez foarte mult pe categoriile astea de bunici, bunice și, de ce să nu zic, o doamnă de 58 de ani a câștigat la fete și a bătut-o pe una de la 16 ani din Iugoslavia. Da. Spune ce părere ai despre sportul timișorean, sportul României, sportul în culturism și fitness? Deci, făcând parte din acest sistem, urmărind de-a lungul anilor, de la începutul și până la ora actuală, cum s-a dezvoltat și cum a evoluat, că pot să spun că a evoluat până la urmă culturismul, dar la începuturi, așa cum am mai spus, au fost toți care am mers acolo, nu știam prea multe despre culturism și mergeam din curiozitate și parcă era mai plăcut. Mi-aduc aminte că la vremea aceea nu era dezvoltată industria de proteine, de medicamentație, de alimentație specifică culturistă. Când beam caseolat și lactofor? Mi-aduc aminte Laptele foarte copii era. bine, da, uite ce e asta, dar mi-aduc aminte cu atât mai mult și nu-i de râs, era, coceam, cum îi spunea, soia, o coceam în cuptor, da? Cine avea. Cine avea, bineînțeles, o sfărâmam cu ce aveam și asta. Și dacă mai găseam și un pic de lapte, care nu era pe vremea aia, abia se găsea, și cu puțin albuș de ou sau gălbenuși amestecate așa, făceam o proteină și grâu încolțit. Da, și cine avea o relație la fabrica de bere și da, lua drojdea de bere. Drojdea de bere. Și așa au crescut culturiștii înainte. Și așa, asta vreau să spun, că la vremea aceea și este de admirat și suntem de admirat generația pe umerii căreia s-au făcut și au crescut, s-a dezvoltat acest frumos sport, suntem și este de admirat. Pentru că la ora actuală totul este de gata. Sălile sunt aparate moderne, ultramoderne, proteine și tot ce vrei de gata, dar nu se mai lucrează la nivelul și pe care îl aveam noi și îl făceam la vremea respectivă. Bine punctat. Se mai antrenează sportivi în sală ca în anii 85 sau 95? Nu. Cât la sută crezi că poți să... Deci la ora actuală, nu știu dacă 20% se mai antrenează. Ca doi
Din 10 2%. 2%, așa eu cum spun cel tot așa, puțin, spun da, 1-2%. da, așa cum Asta- cel puțin ne antrenam noi pe vremea noastră Mm. și mi-aduc aminte și acum, când tu, Florin Teodorescu, ai venit în sală, cu cine te antrenai tu? Spune o întrebare acum. Cu cine mă antrenam? Cu Ion Mititelu, Bine, bineînțeles, da? Spune-mi, Da. forța sportivilor mai este aceeași față de anii de glorie, de aur, generația de aur, care eu o consider că a fost în anii 75-95. Acum, cum 90. să spun, Sau iar e 90. o întrebare foarte interesantă și sper să nu supăr pe nimeni. Dar Știi că nici eu nu supăr pe nimeni. Nu spun la sper adevărul. să nu supărăm pe nimeni. Nu. Dar diferența, am spus și o repet, între generația care a înființat, cum s-ar spune, și a pus bazele acestui frumos sport, culturismul, este mare diferență. Este mare diferență. Pentru că acum, atunci se mânca mai natural. Era mult mai natural. Forța se dezvolta natural. Nu erau aparate, era fierul, cum îi spun eu. Deci ai prins că se făcea concurai fără să iei nimic. Bineînțeles. În afară de carne și ouă. Carne, Care aveai, ouă și... care avea. Și da, care avea, bineînțeles. Da. Deci am prins și mulțumesc Dumnezeu că am ajuns după 45 de ani de culturism, da, bătuți pe muchie, și 69 de ani de viață, să fiu sănătos, să continui, să merg mai departe, acest sport frumos, devenindu-mi chiar un mod de viață. Ce le transmiți la sportivii timișoreni? Foarte frumos. De România, nu? De fiecare dată, oriunde m-am dus și la orice interviu, și la televiziune și peste tot, mi-am permis ca eu, Ion Mititelu, să spun tuturor, începând de la tineret până la cei mai în vârstă, care doresc să fie sănătoși, să nu ia medicamente că mă doare spatele sau nu știu ce mă mai doare, să se ducă în sală. Pentru că acest sport, pe lângă faptul că îți dezvolți frumos, armonios corpul, dezvolți forța fizică și cu atât mai mult, prin efortul fizic făcut, susținut, dezvolți psihicul. Elimini problemele psihice pe care fiecare om le are în fiecare zi și prin asta te degajezi. Înțeleg. Vrei să spui că sportul e singurul medicament psihic. Singurul Care elimină medicament psihic stresul. pe care, exact, Da. Florine, Da, ce transmiți la sportivii din Timișoara, culturiști, fitness pentru 2026? păi, ce pot să le spun mai mult decât să fie sănătoși, să fie ambițioși, să meargă la sală, indiferent că fac performanță sau fac de întreținere, și să-și fixeze niște țeluri, mă refer aici la cele de performanță, pe care să le și atingă. Bine. Pentru că spune un om care așa a făcut în viața lui. Deci din Experiența ta- experiența mea, Da, sper foarte să nu bine. se supere Și eu nimeni te- că eu le dau sfaturi. Și eu te întreb acum, tu, care e planul tău în 2026? Planul meu în 2026, așa cum am mai spus și cum am transmis și tuturor care mă ascultă și mă văd, e să fiu în primul rând sănătos, Da. familia să fie sănătoasă, am o vârstă la Vei care concura de nou? am să încerc, Nu știu, Să cuvântul văd. ăsta nu prea înțeleg. ce nu înseamnă. promit, pentru că în momentul când promit, Ce numai la ăsta, jocul de noroc, aici nu merge. nu vreau cu jocul cu țelul. de noroc. Nu, Eu în nu. momentul când promit ceva, neapărat îl și realizez, îl și pun în practică. Deci am înțeles, Dar- că tu vei concura. Dacă voi fi sănătos, mai vedem. Eu te văd Cu foarte mare sănătos. plăcere. Eu mulțumesc pentru tot că ai avut răbdare și am stat de vorbă. E despre istoria ta, istoria și a culturismului timișorean și a României și mă bucur că te-am avut ca invitat. Cu mare plăcere, vă mulțumesc frumos pentru invitație. Ori de câte ori va fi nevoie, voi răspunde cu mare plăcere. Și
domnul Florin Teodorescu, îți urez un an mai bun, cu multă sănătate și realizări și succese pe toate planurile în continuare. Mulțumesc!